Această fetiță de doar 9 ani, trăind pe străzi și luptând pentru propria supraviețuire, se intersectează cu un bărbat care pare să aibă chiar mai puțin decât ea. Fără să ezite, ea împarte puținul pe care îl are cu el, fără să știe că în spatele bărbii nerasă și a hainelor zdrențuite se ascundea un milionar în căutarea a ceva ce banii nu pot cumpăra. Când își dezvăluie adevărata identitate și încearcă să o recompenseze cu un premiu grandios, răspunsul fetei lasă pe toată lumea fără cuvinte. Nu o să-ți vină să crezi ce cere. Și cum această simplă cerere schimbă viața amândurora pentru totdeauna. Comentează ce crezi că se va întâmpla dacă ai face același lucru în această situație și nu uita să-mi spui de unde te uiți la acest video. Dă un like și abonează-te pentru a susține munca mea. Soarele nici nu răsărise bine când Ana și-a legat șireturile adidașilor uzați în jurul încheieturilor subțiri. Era un ritual pe care îl repeta în fiecare noapte. Dormea cu pantofii legați de corp ca să nu îi fure nimeni în timp ce dormea. La 9 ani, cunoștea bine regulile străzii. Cartonul rigid pe care îl folosea drept saltea era umed de roa dimineții. Ana se întinse, simțind mușchii înțepeniți protestând. Pasajul superior din marginea de nord a orașului, casa ei improvizată de aproape 2 ani, începea să se trezească odată cu zgomotul primelor mașini. Dezlegă adidașii și încălță repede. Șosetele ei, odată albe, aveau acum o culoare nedefinită de murdărie. Dar nu-i păsa, erau călduroase și îi protejau picioarele de bășici. Ascunse cartonul după un stâlp, împreună cu rucsacul, jerpelit unde își ținea puținele lucruri. Tarabele din piață erau deja montate când a ajuns. Mirosul de fructe proaspete îi făcu stomacul să-i chiorăie, amintindu-i că nu mâncase de după amiază. Dar Ana nu cerșea, avea propriul cod de onoare. Se apropie de doamna Elena, o femeie care vindea legume. Bună dimineața, doamna Elena! Vreți ajutor să aranjați lăzile azi? Vânzătoarea se uită la fetiță cu un amestec de milă și admirație. Copila aceea, cu ochi vioi și gesturi rapide, apărea aproape în fiecare dimineață, oferind ajutor în schimbul câtorva resturi. Sigur că poți ajuta, fetițo, dar mănâncă mai întâi această gogoașă, că ești prea slăbuță. Ana acceptă gogoașa încă caldă, controlându-se să nu o devoreze dintr-o singură dată. Învățase că trebuie să facă mâncarea să țină. În timp ce aranja lăzile cu legume, observa mișcarea de pe stradă. Cunoștea fiecare colț din bucata aceea de oraș. Știa care comercianți erau generoși, care ar fi alungat-o fără milă. Învățase să citească starea de spirit a oamenilor din pașii lor, să identifice cine ar accepta ajutorul ei pentru a căra sacoșele în schimbul câtorva bănuți. Dar nu era doar asta ceea ce observa. Ochii ei atenți cercetau fiecare, față care trecea, căutând trăsături familiare, un zâmbet cunoscut, orice semn de mama ei. Maria dispăruse într-o dimineață ca aceea, promițând că se va întoarce curând. Ana așteptă o zi întreagă, așezată pe trotuarul căminului unde locuiau, apoi încă una și încă una. Angajatele căminului încercară să o convingă să rămână, spuneau că vor chema protecția copilului. Dar Ana fugi înainte să o poată prinde. Pe străzi, cel puțin era liberă să-și caute mama. Soarele era deja sus pe cer când termină de ajutat-o pe doamna Elena. Pe lângă gogoașă, primi câteva fructe lovite care nu mai erau bune de vândut. Era comoara ei din ziua aceea. Ascunse totul cu grijă în rucsac și se îndreptă spre următorul loc de muncă, semaforul de pe bulevardul principal. Atunci l-a văzut pentru prima oară. Un bărbat cu barba lungă și neîngrijită stătea așezat pe trotuar, sprijinit de un zid murdar. Hainele lui, care odată trebuie să fi fost bune, erau murdare și rupte. Dar nu asta a atras atenția Anei, ci felul în care își ținea stomacul, ochii întredeschiși de slăbiciune. Cunoștea expresia aceea. Era aceeași pe care o vedea în oglindă în zilele în care nu reușea să găsească suficientă mâncare. Bărbatul nu cerea nimic nimănui,
ci doar stătea acolo, ca și cum ar aștepta să dispară. Ana se opri, mâna ei strângând inconștient rucsacul unde își ținea comorile zilei. Se gândi la foamea pe care o simțea și ea, la fructele pe care trebuia să le facă să țină, dar era ceva la bărbatul acela care o tulbura profund. Poate era felul în care îi tremurau mâinile sau felul în care își ținea ochii fixați în pământ, ca și cum i-ar fi rușine să se uite la oameni. Îi amintea de tatăl ei, din puținele amintiri pe care le avea cu el înainte de accidentul care l-a luat. Fără să se gândească prea mult, scoase un măr din rucsac, cel mai puțin lovit, și se apropie de bărbat. El nu-și dădu seama de prezența ei până când ea nu-i întinse fructul. "Poftiți!" spuse simplu. "Aveți mai multă nevoie decât mine." Bărbatul ridică ochii încet. Erau ochi căprui, adânci, marcați de cearcă nepronunțate. Pentru o clipă, păru să nu înțeleagă gestul fetiței. "Nu trebuie să vă fie rușine," insistă Ana. "Oricui se întâmplă să-i fie foame." Mâinile lui tremurară și mai tare când luă mărul. Degetele lui erau murdare, unghiile negre și rupte. "Mulțumesc," murmură cu o voce răgușită, ca și cum n-ar mai fi vorbit de mult timp. Ana ridică din umeri, întorcându-se deja să plece. Avea de lucru, câțiva bănuți de câștigat înainte ca soarele să devină prea puternic. "Stai?" Vocea bărbatului o făcu să se oprească. Cum te cheamă?" Ea ezită. Una dintre primele reguli ale străzii era să nu dai informații personale străinilor, dar era ceva diferit la bărbatul acela, ceva care nu reprezenta un pericol. "Ana," răspunse ea în cele din urmă și fugi înainte ca el să mai poată pune întrebări. Restul zilei trecu ca toate celelalte. Ana curăță parbrize la semafor, ajută câteva doamne cu cumpărăturile, scormoni prin spatele pieței în căutarea resturilor comestibile. Dar gândurile ei se întorceau la bărbatul de pe trotuar. Când soarele începu să apună, refăcu drumul spre pasajul superior. Trecu pe lângă locul unde îl văzuse, dar el nu mai era acolo. Doar un cotoare de măr lăsat pe jos indica că nu și-a imaginat întâlnirea. În acea noapte, în timp ce își lega șireturile adidașilor de încheieturi și se așeza pe cartonul rigid, Ana se gândi la mama ei. Se gândi la bărbatul de pe trotuar și pentru prima oară după mult timp își permise să simtă ceva dincolo de nevoia de a supraviețui, speranță. Ceea ce nu știa era că acel simplu gest de bunătate îi va schimba viața pentru totdeauna. Bărbatul de pe trotuar avea să se întoarcă și odată cu el avea să vină o serie de evenimente care aveau să pună la încercare tot ceea ce credea despre încredere, familie și a doua șansă. Dar în acel moment, sub pasajul superior rece și întunecat, Ana era doar o fetiță de 9 ani care încerca să doarmă, cu adidașii legați strâns de încheieturi, visând la ziua în care nu va mai trebui să-și facă griji că îi va pierde în timpul nopții. Zilele care au urmat au adus o schimbare subtilă în rutina Anei. Bărbatul de pe trotuar, despre care a aflat că se numește Constantin, a început să apară cu regularitate. Niciodată în același loc, dar mereu prin apropiere, ca o umbră tăcută care o observa de la distanță. La început, ea s-a prefăcut că nu-i observă prezența. Anii petrecuți pe străzi o învățaseră să se ferească de adulții care arătau interes pentru copiii singuri. Dar era ceva diferit la Constantin. Nu încerca niciodată să se apropie, nu cerea niciodată nimic. Doar observa cu ochii aceia adânci și triști, în timp ce ea își făcea treburile zilnice. Într-o dimineață deosebit de rece, Ana ajuta la descărcarea lăzilor de la un magazin alimentar când a simțit pe cineva apropiindu-se. Era Constantin, mai slab ca înainte, dacă era posibil. Hainele lui, deja murdare și rupte, nu erau suficiente pentru a-l proteja de vântul tăios. "Ai nevoie de ajutor?" întrebă el, vocea lui încă răgușită, dar puțin mai fermă decât la prima întâlnire. Ana ezită. Era obișnuită să lucreze singură. A împărți însemna mai puțin bani, mai puțină mâncare. Dar tremurul din mâinile lui
Nu era doar de frig, era de foame. Bine, răspunse în cele din urmă, dar trebuie să fii rapid. Proprietarului nu-i place să aibă prea mulți oameni aici. Au lucrat în tăcere, mutând lăzi grele în interiorul magazinului. Constantin era mai puternic decât sugera aspectul lui. Când au terminat, proprietarul i-a dat Anei câteva bancnote șifonate, mai mult decât de obicei, datorită ajutorului suplimentar. Ea se uită la bani, apoi la Constantin. Ceva în pieptul ei se strânse când văzu cum el își feri privirea, ca și cum nu s-ar aștepta la nimic în schimb. Ține, spuse ea, întinzându-i jumătate din bancnote. Ai lucrat mai mult decât mine. A fost prima oară când văzu un zâmbet pe fața lui, mic, aproape imperceptibil, dar era acolo. Mulțumesc, micuță! După ziua aceea, o rutină tăcută se stabili între ei. Constantin apărea dimineața, ajuta cu ce putea și împărțeau ce reușeau să câștige. Nu vorbeau mult. El părea pierdut în propriile gânduri. Iar Ana învățase că unii oameni au nevoie de liniște pentru a-și vindeca rănile. Dar încetul cu încetul, în momente liniștite între o sarcină și alta, fragmente de povești au început să apară. Ana a aflat că el nu era din oraș, că avea un frate, că îi plăceau numerele. El a aflat că ea știa să citească, învățase la școală înainte să ajungă pe străzi și că visul ei era să aibă un câine. Într-o după-amiază, în timp ce împărțeau o plăcintă pe trotuar, Constantin a întrebat despre mama ei. Ana se încordă, degetele ei strângând bucata de plăcintă până o fărâmiță. Se va întoarce, spuse simplu, tonul ei ne lăsând loc de discuții. Constantin nu insistă, dar privirea lui se schimbă. Era ceva acolo, înțelegere poate? Sau poate vină? Ana nu reuși să descifreze. Săptămânile au trecut, iar odată, cu ele, a venit vara implacabilă. Căldura de sub pasaj era sufocantă, făcând-o pe Ana să petreacă nopți nedormite, transpirând pe cartonul ei. Într-una dintre aceste nopți a auzit țipete. Erau voci de bărbați, alterate de alcool, venind de undeva din apropiere. Inima îi tresări. Cunoștea bine genul acesta de situație. Apucă rucsacul, gata să fugă dacă era necesar. Atunci auzi vocea lui Constantin printre țipete. Părea că se certa cu cineva. Vocile deveniseră mai puternice, mai agresive. Fără să se gândească, Ana ieși din ascunzătoarea ei. În penumbra străzii slab iluminate, văzu 3 bărbați înconjurându-l pe Constantin. Unul dintre ei ținea o sticlă spartă în mână. Hei! Țipă ea, vocea ei sunând mai curajoasă decât se simțea. Vine poliția! Am văzut mașina! Acolo la colț! Bărbații ezitară, uitându-se în jur nervoși. Constantin profită de distragere pentru a se desprinde, alergând în direcția Anei. Ea îi apucă mâna și îl trase, ghidându-l prin gangurile pe care le cunoștea atât de bine. Alergară mai multe străzi, respirațiile lor grele răsunând pe străzile goale. În cele din urmă, când au fost siguri că sunt în siguranță, se opriră într-un gang întunecat. Ana îl observă pe Constantin, sprijinindu-se de zid, gâfâind. Ești rănit?" El dădu din cap, încă încercând să-și recapete suflul. Nu datorită ție." Ce voiau?" Bani," răspunse el după o pauză prea lungă pentru a fi adevărată. Doar bani. Ana știa că era mai mult în povestea aceea, dar nu întrebă. Toți aveau secretele lor pe străzi. Unele era mai bine să le lași în întuneric. Vino, spuse ea, luându-l din nou de mână. Știu un loc sigur unde să dormim. Locul sigur era o pivniță abandonată a unui magazin închis. Ana îl ținea ca rezervă pentru nopțile cu ploi puternice. Podeaua era de ciment rece, dar era uscată și, cel mai important, avea o ușă care putea fi încuiată din interior. Se așezară în întuneric, sprijiniți de zid, ascultând sunetele îndepărtate ale orașului. Tăcerea dintre ei era diferită acum, încărcată de întrebări nespuse. De ce m-ai ajutat?" întrebă în cele din urmă Constantin, vocea lui joasă în întuneric. Ana întârzie să răspundă, alegându-și cuvintele cu grijă.
pentru că uneori trebuie să credem că cineva ar face același lucru pentru noi. Mai multă tăcere. Apoi atât de încet încât abia auzi. Mama ta te-a abandonat, nu? Întrebarea o lovi pe Ana ca un pumn în stomac. Vrut să țipe că nu, că mama ei n-ar abandona-o niciodată, că se va întoarce în orice moment. Dar cuvintele îi rămaseră blocate în gât. Se va întoarce, repetă, dar vocea îi tremură. Și dacă, Constantin ezită, și dacă nu s-ar putea întoarce, se va întoarce. Ana se ridică brusc, vocea ei răsunând în pivnița goală. A promis, se întoarce mereu. Lacrimi pe care nu-și permitea să le verse de ani de zile începură să-i curgă pe față. Încercă să le șteargă furios cu mâinile murdare, dar nu se mai opreau din căzut. Constantin se ridică încet, ca și cum s-ar teme să o sperie. Cu grijă puse o mână pe umărul ei. Ana încercă să se îndepărteze, dar corpul ei trădă voința. Înainte să-și dea seama, se neca în suspine la pieptul lui, ani de teamă și singurătate revărsându-se în cele din urmă. Trebuie să se întoarcă, șopti printre suspine. E mama mea! Constantin o îmbrățișă în tăcere, propriile lui lacrimi, amestecându-se cu ale ei. Au rămas așa mult timp, două inimi frânte găsind alinare una în cealaltă. Ceea ce nu știa Ana, în timp ce plângea toate lacrimile pe care le păstrase, era că și Constantin păstra secrete. Secrete care, odată dezvăluite, aveau să schimbe pentru totdeauna legătura fragilă pe care o construiau. Dar în acea noapte, în pivnița întunecată și tăcută, erau doar două suflete pierdute care, pentru o scurtă clipă, nu mai erau singure. Dimineața următoare a adus o schimbare subtilă în dinamica dintre Ana și Constantin. Momentul de vulnerabilitate împărtășit cu o seară înainte crease o legătură tăcută, o înțelegere reciprocă care depășea cuvintele. Dar a adus și ceva la care Ana nu se aștepta, frică. Timp de săptămâni, ea l-a observat pe Constantin schimbându-se. Barba lui, înainte complet neîngrijită, apărea ocazional tunsă. Hainele lui, deși încă vechi, erau mai curate. A început să dispară pentru câteva ore, revenind cu o lumină diferită în ochi. "Unde te duci?" întrebă ea într-o zi, încercând să pară indiferentă, în timp ce împărțea o plăcintă pe trotuar. "Să rezolv niște lucruri," răspunse vag, evitând privirea ei. Stomacul Anei se strânse cu un sentiment familiar. Așa începea mai întâi disparițiile, apoi scuzele vagi, până când într-o zi persoana pur și simplu nu se mai întorcea. Se întâmplase cu mama ei, se întâmpla din nou. În nopțile următoare, dormi prost, trezindu-se la fiecare zgomot, temându-se că fiecare zi este ultima în care îl va vedea pe Constantin. Începu să păstreze mai multă mâncare decât de obicei, pregătindu-se să rămână singură din nou. Foamea era o veche tovarășă, dar singurătatea asta durea mai rău decât orice stomac gol. Într-o după-amiază deosebit de caldă, în timp ce curăța parbrizele la semafor, văzu ceva care îi opri inima. De cealaltă parte a străzii, ieșind dintr-o cârciumă, era mama ei, sau cineva foarte asemănător cu ea, aceeași păr negru, același mod de a merge. Fără să se gândească, Ana aruncă racleta și fugi. "Mama!" strigă ea, împingând oamenii de pe trotuar. "Mama, așteaptă!" Femeia se întoarse și lumea Anei se prăbuși. Nu era mama ei, sigur că nu era. Fața era diferită, mai tânără, ochii nepotriviți. Femeia se uită speriată la ea, strângând geanta la piept și îndepărtându-se repede. Ana rămase nemișcată în mijlocul trotuarului, simțind oamenii lovind-o în timp ce treceau. Picioarele îi tremurau, respirația îi era prea scurtă. Trebuia să plece de acolo, să fugă, să se ascundă. Dar unde? Atunci simți o mână pe umăr. Era Constantin, mai curat ca de obicei, purtând o cămașă pe care ea nu o mai văzuse. "Vino," spuse el blând, "trebuie să-ți arăt ceva." Ea îl urmă în tăcere, încă tremurând, prin străzi pe care nu le cunoștea. Se opriră în fața unui mic magazin alimentar.
Locul era închis, rafturile goale vizibile prin vitrina prăfuită. A fost al fratelui meu, spuse Constantin, vocea lui încărcată de emoție. Primul dintre mulți pe care i-am construit împreună. Ana se uită la el, confuză. Fratele tău are un magazin alimentar? A avut, corectă el, trecându-și o mână prin barbă, acum bine îngrijită. El a murit acum câteva luni. Accident de mașină. Tăcerea care urmă fu grea, plină de cuvinte nerostite. Constantin scoase o cheie din buzunar și deschise ușa magazinului. Mirosul de mucegai și abandon le invadă nările. Aveam o viață înainte, continuă el intrând în local. Un lanț de magazine alimentare, angajați, cont în bancă. Nu eram bogat, dar trăiam bine. Apoi l-am pierdut pe fratele meu, singura mea rudă, cel mai bun prieten al meu. Ana îl urmă înăuntru, ochii ei adaptându-se la penumbră. Văzu urme pe pereți, unde fusese răscoase rafturile, un teșghea goală acoperită de praf. În aceeași lună am descoperit că contabilul meu, cineva pe care îl consideram un prieten, sustrăsese toți banii companiei. Ani de muncă, economiile fratelui meu, totul. Când mi-am dat seama de înșelătorie, deja fugise din țară. De asta erai pe stradă? Întrebă Ana, vocea ei mică în spațiul gol. Constantin dădu din cap. Nu am mai putut. A fost prea mult. Moartea lui Paul, trădarea, datoriile. Într-o zi am ieșit pur și simplu la plimbare. Nu voiam să văd pe nimeni, nu voiam să fiu găsit, voiam să dispar. Se întoarse spre ea, ochii lui strălucind de lacrimi reținute, până când o fetiță mi-a oferit un măr. Ana simți propriul piept strângându-se. Își amintea de ziua aceea, de bărbatul așezat pe trotuar, care părea la fel de pierdut cum se simțea ea acum. În ultimele zile, continuă Constantin, am încercat să-mi recapăt viața. Am vorbit cu avocați, cu ceilalți proprietari ai magazinelor. Mai sunt multe de rezolvat, datorii de plătit, dar nu mai pot fugi. Frica pe care o simțea Ana explodă în pieptul ei. Asta era. Își lua rămas bun. Își pusese viața în ordine și acum va pleca, ca toți ceilalți. Bine, spuse, repede, întorcându-se deja să iasă. Nu trebuie să explici, înțeleg. Ana, așteaptă! Constantinu ajunse înainte să ajungă la ușă. Nu asta este. Eu vreau să te ajut. Ea se eliberă din mâna lui. Nu am nevoie de ajutor. Știu să mă descurc singură. Știu că știi, dar mama ta și dacă te-aș putea ajuta să o găsești. Ana se bloca, inima ei bătând atât de tare încât o durea. Cum? Am contacte, pot angaja oameni să o caute, dar am nevoie să ai încredere în mine, să-mi spui tot ce știi despre ea. Fetița simți cum apărarea ei începe să se crape. Câte nopți visase să-și regăsească mama? De câte ori își imaginase că cineva va apărea să o ajute? De ce? Întrebă ea, vocea ei tremurând. De ce ai face asta? Constantin îngenunche pentru a fi la nivelul ei. Pentru că tu m-ai salvat, Ana. Nu doar cu mărul, ci făcându-mă să văd că mai există bunătate în lume, făcându-mă să cred că merită să mai încerc. Lacrimi începură să-i curgă pe fața murdară a Anei. Și dacă nu o găsim, atunci vom înfrunta asta împreună, răspunse el cu fermitate. Dar mai întâi am nevoie să ai încredere în mine. Să mă lași să te ajut nu doar să o caut pe mama ta, ci și să am grijă de tine în timp ce căutăm. Cum? Este o cameră liberă în apartamentul meu. Nu este grozav, dar este curat, are un pat adevărat. Ai putea să te întorci la școală, să ai haine curate, mâncare în fiecare zi. Ana făcu un pas înapoi, dând din cap. Era prea frumos ca să fie adevărat. Așa ceva nu se întâmpla în viața reală, nu ei. Și dacă te saturi de mine, șoptia cea mai mare teamă a ei. Și dacă fac ceva greșit și mă trimiți afară? Niciodată, promise Constantin, ochii lui fixați în ai ei. Voi face totul legal, cu documente, vei avea garanții, drepturi. Nu va fi caritate, Ana, va fi o ocazie pentru amândoi. Tăcerea care urmă fu asurzitoare.
Ana se uită în jur la magazinul abandonat, se gândi la cartonul ei de sub pasaj, la adidașii pe care trebuia să-i lege de încheieturi în fiecare noapte. Se gândi la mama ei, la toate dățile când își imaginase că se va reîntâlni cu ea. Vocea ei se crăpă. Trebuie să mă gândesc. Constantin dădu din cap înțelegător. Sigur, ia-ți tot timpul de care ai nevoie. Voi fi aici în fiecare zi la ora asta. Când te decizi, vino. Ana a ieșit din magazin simțind ca și cum lumea ar fi fost întoarsă pe dos. O parte din ea voia să alerge înapoi și să accepte oferta imediat. O altă parte voia să fugă departe, unde nimeni să nu-i mai poată face rău. Ceea ce nu știa era că decizia ei va declanșa o serie de evenimente care vor schimba nu doar viața ei, ci și vor dezvălui adevăruri dureroase despre dispariția mamei ei. Adevăruri care vor pune la încercare limitele acestei noi și fragile încrederi care se năștea. Au fost nevoie de 3 zile pentru ca Ana să ia decizia. 3 zile de luptă internă, cântărind fiecare posibilitate, fiecare risc. În dimineața celei de-a 4-a zile, luă rucsacul ei jerpelit, acum conținând tot ce poseda în lume, și merse până la magazinul abandonat. Constantin era deja acolo, așa cum promisese. Ochii lui se luminară văzând-o, dar păstră distanța, așteptând ca ea să facă primul pas. "Ești sigur?" întrebă Ana, vocea ei mică, dar fermă. "Chiar sigur?" "Absolut," răspunse el fără să ezite. "Atunci bine." Simplitatea răspunsului nu reflecta complexitatea schimbării care urma să vină. Primele zile în apartamentul lui Constantin fură ciudate, aproape suprareale. Ana nu reușea să doarmă în pat. Era prea moale, prea diferit de cartonul dur cu care era obișnuită. Își petrecea nopțile pe podea, învelită într-o pătură, adidașii ei încă legați de încheieturi din obișnuință. Dușul o speria, apă caldă și curată de fiecare dată când voia, părea o risipă. Frigiderul plin o făcea anxioasă, mâncare suficientă pentru zile, chiar săptămâni. Mâinile îi tremurau de fiecare dată când deschidea ușa, temându-se că cineva o va acuza de furt. Constantin observa totul cu o răbdare infinită. Nu forța, nu pretindea, era pur și simplu prezent. Când o găsea dormind pe podea, pur și simplu punea încă o pătură peste ea. Când o vedea ascunzând mâncare sub saltea, se prefăcea că nu observă. Schimbările începură încet. Prima dată fu dușul. După atât de mult timp pe stradă, senzația apei calde era ca o îmbrățișare de care nu știa că are nevoie. Apoi veniră periuța de dinți nouă, hainele curate, pieptănul pentru descurcarea părului care de mult timp nu mai primise îngrijire. Dar cea mai mare schimbare veni la 2 săptămâni după sosirea ei. Constantin o duse la cumpărături, nu în piețele second-hand sau în magazinele second-hand, ci într-un mall adevărat. "Alege ce vrei," îi spuse el. Ana rămase paralizată printre umerașele cu haine. Era prea mult, prea multe culori, prea multe opțiuni. Mâinile îi transpirau, inima îi bătea prea tare. "Nu pot," șoptia, "este prea scump." Constantin îngenunche lângă ea, așa cum făcea mereu când trebuia să vorbească despre ceva serios. "Îți amintești ce am convenit? Nu este caritate. Este o investiție în viitorul tău. Și toți merită haine noi din când în când." Alese cele mai simple articole pe care le găsi. 2 perechi de blugi, câteva tricouri de bază, o haină pentru frig. Dar când trecu pe lângă secțiunea pentru copii, ochii ei se opriră asupra unei rochii galbene cu flori mici brodate. "Poți să o iei," o încurajă Constantin, observându-i privirea. "Nu am nevoie de o rochie," răspunse repede. "Nu am unde să o port." "Ba da, luni încep școala." Vestea o lovi ca un pumn în stomac. Școală? Ultima oară când fusese într-o clasă era înainte ca mama ei să dispară. Părea o viață în urmă. "Nu pot," protestă ea. "Nu am documente, nu... M-am ocupat eu de asta," întrerupse Constantin blând. "Asistentul social procesează deja custodia ta temporară. Între timp, am obținut un loc într-o școală privată care a acceptat înscrierea ta cu documentele pe care le avem." Ana
Simți panica crescând în pieptul ei. Școală privată, ea care până cu câteva săptămâni înainte dormea sub un pasaj. Nu mă voi integra, mormăi ea. Ceilalți copii vor ști că ești puternică, inteligentă și meriți să fii acolo la fel de mult ca oricine altcineva, completă Constantin cu fermitate. Și Rochia? Fiecare fată merită să se simtă frumoasă în prima zi de școală. Luă Rochia cu mâinile tremurânde. Țesătura era moale, delicată, atât de diferită de hainele aspre și uzate pe care era obișnuită să le poarte. În acea noapte, după ce a pus toate hainele noi în dulapul mic din camera ei, Ana îl găsi pe Constantin în bucătărie. Pregătea cina, o altă noutate în viața ei, mese făcute în casă, preparate cu dragoste. "De ce faci toate astea?" întrebă ea dintr-o dată. Constantin opri amestecatul în oală, întorcându-se spre ea. "Ce vrei să spui? Toate astea, hainele, școala, faptul că mă lași să trăiesc aici. De ce?" Rămase în tăcere pentru un moment, ca și cum ar alege cu grijă cuvintele. "Când l-am pierdut pe fratele meu," începu el încet, "am pierdut și ultima mea legătură cu cineva care mă iubea cu adevărat. Credeam că nu voi mai simți niciodată acel tip de dragoste necondiționată, acea certitudine că cuiva îi pasă de tine nu pentru ceea ce ai sau pentru ceea ce faci, ci pur și simplu pentru cine ești." Făcu o pauză, ochii lui umezindu-se. "Apoi o fetiță care nu avea nimic mi-a oferit un măr, fără să ceară nimic în schimb. Și am înțeles că uneori familia de care avem nevoie nu este cea în care ne naștem, ci cea pe care alegem să o construim." Ana, simți propriile ei lacrimi începând să cadă. "Dar dacă nu o găsim pe mama mea, atunci eu voi fi aici," răspunse el cu simplitate. "Nu pentru a o înlocui, niciodată pentru a te face să o uiți, ci pentru a mă asigura că nu mai trebuie să dormi cu frică sau să mori de foame." Alergă la el, îmbrățișându-i viața cu putere. Constantin o cuprinse în brațe și pentru prima oară de când mama ei dispăruse, Ana își permise să se simtă în siguranță. Ceea ce nu știa era că, în timp ce construiau această nouă rutină împreună, Constantin începuse deja să o caute pe Maria, iar primele descoperiri erau tulburătoare. Asistentul social găsise înregistrările trecerii ei prin mai multe cămine din oraș. În fiecare dintre ele, același model sosea dezorientată, rămânea câteva zile și dispărea fără preaviz. Ultima înregistrare data de aproape 2 ani, când fusese văzută ieșind dintr-o clinică de reabilitare împotriva avizului medicului. Constantin ținea aceste informații pentru sine, protejând-o pe Ana cât putea. Dar știa că la un moment dat, adevărul va ieși la iveală. Și când se va întâmpla asta, toate progresele pe care le-au făcut, toată încrederea pe care o construiau, vor fi puse la încercare. Deocamdată observa fetița dormind, acum în sfârșit în pat, adidașii ei odihnindu-se pe podea alături. În ultimele săptămâni, începuse să zâmbească mai mult, să-și permită mici momente de bucurie. Era ca și cum ar vedea o floare care în sfârșit găsea soarele după atât de mult timp la umbră. Dar în umbrele propriei sale minți, Constantin se lupta cu o dilemă morală din ce în ce mai mare. Și dacă ar găsi-o pe Maria, și dacă ar vrea-o înapoi pe Ana, putea el, legal și moral, să lupte pentru custodia unei fetițe a cărei mamă era încă în viață? Răspunsul la aceste întrebări avea să vină mai repede decât își imagina și într-un mod pe care niciunul dintre ei nu era pregătit să-l înfrunte. Prima zi a Anei la școală fu ca și cum s-ar fi scufundat într-o lume complet diferită. Rochia galbenă, care păruse atât de frumoasă în magazin, acum o făcea să se simtă expusă, vulnerabilă. Mâinile ei nu se mai opreau din netezirea țesăturii, căutând cute invizibile, în timp ce mergea prin coridoarele lucitoare alături de Constantin. Directoarea îi întâmpină cu un zâmbet studiat.
acel tip de zâmbet pe care adulții îl folosesc când nu știu exact cum să acționeze. Fusese informată despre situația specială a Anei, despre custodia temporară, despre povestea de pe străzi. Privirea ei alterna milă și îngrijorare în timp ce explica regulile școlii. Va avea nevoie de un sprijin special, îi spuse ea lui Constantin, ca și cum Ana nu ar fi fost prezentă. Avem un psiholog școlar excelent. Știu să citesc și să scriu, întrerupse Ana vocea ei mică, dar fermă. Și știu și să socotesc. Directoarea Clip, surprinsă. Sigur, draga mea, dar oricum este mai puternică și mai capabilă decât pare, interveni Constantin, punând o mână protectoare pe umărul Anei. Are nevoie doar de o șansă. Dimineața trecu ca un fulger. Ana fu prezentată clasei ei, 20 de perechi de ochi curioși o studiau, șoapte abia reținute îi urmau pașii. Se așeză în ultima bancă, încercând să devină invizibilă, dar ceva neașteptat se întâmplă în timpul pauzei. O fată pe nume Sofia, cu împletituri colorate și un zâmbet blând, se așeză lângă ea în sala de mese. Îmi place rochia ta, spuse ea simplu. Ana așteptă darul, care venea întotdeauna după complimente. Dar ești murdară, dar nu o meriți, dar nu vei fi niciodată ca noi. Nu veni. Sofia se limită să-și împartă gustarea și începu să vorbească despre pisica ei, ca și cum ar fi fost prietene de ani de zile. În acea după-amiază, când Constantin veni să o ia, Ana era diferită. Era o lumină în ochii ei pe care nu o mai văzuse înainte. Cum a fost?" întrebă el în timp ce mergeau spre casă. Mi-am făcut o prietenă," răspunse ea, iar zâmbetul care însoția cele cuvinte îi strânse inima lui Constantin. Zilele se transformară în săptămâni. Ana nu doar ținea pasul cu lecțiile, excela. Anii petrecuți pe străzi îi perfecționaseră inteligența în moduri unice. Rezolva probleme de matematică vizualizând restul și împărțirea mâncării. Eseurile ei, deși simple, aduceau o profunzime care îi surprinse pe profesori. Acasă, schimbările erau și mai vizibile. În sfârșit, dormea în pat în fiecare noapte, adidașii ei așezați ordonat în dulap. Nu mai ascundea mâncare, deși încă mai avea obiceiul să mănânce încet, savurând fiecare îmbucătură ca și cum ar fi fost ultima. Dar într-o după-amiază de sâmbătă se întâmplă ceva cu adevărat special. Constantin reorganiza magazinul alimentar, care revenea încet la viață, acum cu noi furnizori, noi rafturi, nouă speranță. Ana îl ajuta, aranjând conservele într-un mod meticulos de precis. Știi, spuse ea brusc, cred că știu ce vreau să mă fac când voi fi mare. Serios? Constantin zâmbi, observând cum părea mai relaxată, mai copil. Și ce? Învățătoare. Ca doamna învățătoare, Maria. Doamna învățătoare Maria era învățătoarea ei de română, care avea darul special de a face fiecare elev să se simtă special. Vreau să ajut alți copii așa cum mă ajută ea pe mine. Simplitatea visului, puritatea acelei ambiții îl loviră pe Constantin ca un val. Acolo era o fetiță care avea toate motivele să renunțe la lume, dar în schimb voia să o facă un loc mai bun. În acea noapte, după ce Ana adormise, sună telefonul. Domnule Constantin? Vocea asistentului social era gravă. Am găsit-o pe Maria. Lumea lui Constantin se opri. Mâinile lui începură să tremure în timp ce ținea telefonul. Unde? Într-o comunitate de recuperare din zona de sud. S-a internat voluntar acum 3 săptămâni. Ea întreabă de fiica ei. Constantin închise ochii, simțind o durere ascuțită în piept. Era momentul de care se temuse atât de mult, momentul în care ar fi trebuit să aleagă între ceea ce voia inima lui și ceea ce era legal corect. Cum se simte? Se auzi o pauză la celălalt capăt al telefonului. Este complicat. Acum este lucidă, urmează corect tratamentul, dar există daune permanente. Utilizarea prelungită a substanțelor i-a compromis capacitățile cognitive. Are momente de confuzie, de paranoia.
este capabilă să aibă grijă de un copil. Este încă prea devreme pentru a spune, dar legal, fiind mama biologică și nefiind decăzută din drepturile părintești. Înțeleg, întrerupse Constantin, vocea lui crăpând. Când trebuie să-i spunem Anei? Cât mai curând posibil. Maria este nerăbdătoare să o vadă. Poate am putea organiza o întâlnire supravegheată săptămâna viitoare. Constantin abia ascultă restul conversației. Gândurile lui erau în camera alăturată, unde Ana dormea liniștită, caietele ei de școală așezate ordonat pe birou, desenele ei colorate împodobind pereții, desene ale unei familii pe care începuse să creadă că o poate avea. Cum să-i spună? Cum să explice că mama ei, după atâta timp, reapăruse? Cum să o pregătească pentru ceea ce va găsi? Nu mama pe care și-o amintea, ci o femeie marcată de ani de dependență și abandon. Petrecu noaptea nedormit, așezat în sufragerie, uitându-se la fotografiile vechi pe care reușise să le adune în timpul căutării sale. Maria zâmbind, ținând-o în brațe pe Ana nou-născută. Maria în fața unei școli, probabil în prima zi de școală a fiicei sale. Și apoi fotografiile mai recente, făcute în comunitate, o femeie îmbătrânită peste vârsta ei, ochi scufundați, mâini tremurânde. În dimineața următoare, Ana îl găsi încă așezat pe canapea. Ea se opri la ușă simțind imediat că ceva nu era în regulă. Ce s-a întâmplat? Întrebă vocea ei mică, dezvăluind vechea teamă de vești proaste. Constantin inspiră adânc, încercând să găsească puterea pentru cuvintele care aveau să schimbe totul. Am găsit-o pe mama ta, micuțo. Tăcerea care urmă fu asurzitoare. Ana rămase complet nemișcată, ca și cum s-ar fi transformat în piatră. Ochii ei, în mod normal atât de expresivi, erau goi. Unde? Întrebă, în cele din urmă vocea ei abia mai mult decât o șoaptă. Într-o comunitate, se tratează și vrea foarte mult să te vadă. Ana făcu un pas înapoi, apoi încă unul. Mâinile ei începură să tremure. Nu, spuse ea dând din cap. Nu, Ana, nu, țipă ea, lacrimile începând să-i curgă pe față. Promiseseși că totul va fi bine și așa va fi. Constantin încercă să se apropie, dar ea se îndepărtă. Vom înfrunta asta împreună, îți amintești? Minciuni, toți mint, toți promit și apoi nu termină fraza. În schimb, alergă în camera ei, trântind ușa cu putere. Constantin putea auzi suspinele ei prin lemn. Ceea ce nu știa era că, în acel moment, Ana scotocea prin dulapul ei, căutând frenetic vechii adidași pe care obișnuia să-i lege de încheieturi. Mâinile ei tremurau atât de tare încât abia reușea să țină șireturile. Așa începea mai întâi promisiunile, apoi minciunile, apoi abandonul. Cunoștea acest scenariu pe de rost, dar de data asta va fi diferit. De data asta va pleca ea prima. Ceea ce Ana nu-și imagina era că decizia ei de a fugi va declanșa o serie de evenimente care îl vor forța atât pe ea cât și pe Constantin să-și înfrunte rănile și temerile cele mai mari. Și că uneori adevărata dragoste înseamnă a da drumul, chiar și atunci când toată inima ta imploră să ții strâns. Ana nu plecă departe. Picioarele o duseră automat la pasajul superior, unde obișnuia să doarmă, dar locul părea diferit acum, mai rece, mai înfricoșător. Sau poate era ea cea diferită. Se așeză în vechiul ei colț, îmbrățișând genunchii la piept, încercând să devină mică ca înainte. Acolo o găsi Constantin ore mai târziu. Nu spuse nimic, ci se așeză lângă ea, păstrând o distanță respectuoasă. Tăcerea dintre ei era grea, încărcată de temeri nerostite. De ce s-a întors acum?" întrebă în cele din urmă Ana, vocea ei răgușită de atâta plâns. De ce nu mai devreme? De ce? Uneori oamenii au nevoie să se piardă complet înainte de a-și găsi drumul, răspunse blând Constantin. Mama ta a fost bolnavă, Ana. Încă este, dar luptă să se facă bine.
Și dacă nu se face bine? Și dacă dispare din nou? Atunci eu continui să fiu aici. Simplitatea răspunsului o făcut pe Ana să se uite la el pentru prima oară. Nu contează ce se întâmplă cu mama ta, nu vei mai fi niciodată singură. Promiți? Cu toată certitudinea din lume. Ana își feri privirea fixând-o pe o baltă din apropiere. Mi-e frică, mărturisi ea într-o șoaptă. Și dacă nu-i plac așa cum am devenit? Constantin simți inima strângându-se. Cum să explice unui copil că frica ei era opusul realității? Că problema nu era cine devenise ea, ci mai degrabă în ce se transformase mama ei. Ce zici să descoperim împreună, sugeră el. Nu trebuie să fie azi, nici mâine, putem merge încet în ritmul tău. Tu vei veni cu mine de fiecare dată când vrei. Prima întâlnire fu stabilită pentru o săptămână mai târziu, în aceeași comunitate. În zilele care o precedară, Ana oscilă între anxietate extremă și o calmare forțată, care îl îngrijora și mai mult pe Constantin. Se întoarse să doarmă pe podea, adidașii ei legați de încheieturi, ca și cum ar fi avut nevoie să-și amintească cine este, de unde vine. În dimineața întâlnirii purtă rochia galbenă, aceeași de la prima zi de școală, ca să-i arăt că sunt bine, explică ea când Constantin o întrebă de ce. Ca să nu o fac să se simtă vinovată. Comunitatea era un loc liniștit, cu pereți deschiși și un miros puternic de dezinfectant. Un asistent social îi întâmpină la intrare, explicând că întâlnirea va fi supravegheată și că o vor putea întrerupe în orice moment dacă Ana se simte inconfortabil. Maria aștepta într-o cameră mică, așezată pe un fotoliu uzat. Ana se opri la ușă, mâna ei strângând-o pe cea a lui Constantin suficient de tare încât să-l doară. Femeia care o privea nu era mama pe care și-o amintea. Era mai slabă, mai bătrână, cu un tremur constant la mâini. Dar ochii ei erau încă aceiași. Copilul meu, șopti Maria, ridicându-se cu dificultate. Cât ai crescut? Ana nu se mișcă. Picioarele ei păreau lipite de podea, inima ei bătând atât de tare încât era sigură că toată lumea o putea auzi. Îmi pare atât de rău, continuă Maria, lacrimile curgându-i pe fața brăzdată. Îmi pare atât de rău. Tremurul din vocea ei fu cel care rupse paralizia Anei. Înainte să-și dea seama ce face, alergă în brațele mamei sale. Îmbrățișarea era diferită. Brațele Mariei erau mai subțiri, corpul ei mai fragil, dar mirosul, acel miros unic de mamă, era încă acolo. Constantin observă scena de la ușă, propria lui inimă împărțită între bucurie și teamă. Bucurie pentru că o văzu pe Ana în sfârșit reunită cu mama ei. Teamă de ceea ce ar putea însemna această întâlnire pentru viitor. Dar destinul avea alte planuri. În săptămânile care urmară, deveni clar că Maria, în ciuda toată dragostea ei pentru Ana, nu era capabilă să-și reia rolul de mamă. Daunele cauzate de ani de dependență erau prea profunde. Avea dificultăți în a se concentra, în a menține o conversație coerentă pentru mult timp. Uneori, în mijlocul unei fraze, privirea ei devenea vagă și se pierdea în amintiri confuze. Fu în timpul uneia dintre aceste vizite când Maria a avut un moment de luciditate surprinzător. Luă mâinile Anei, uitându-se adânc în ochii ei. Ești fericită?" întrebă ea. Cu el?" Ana se uită la Constantin, care se prefăcea că citește o revistă de cealaltă parte a camerei, mereu prezent, dar dând spațiu mamei și fiicei. Da," răspunse ea simplu, are grijă de mine." Maria dădu din cap, ca și cum ar confirma ceva ce știa deja. Uneori, spuse ea încet, a iubi înseamnă a ști când trebuie să facem un pas înapoi, când trebuie să lăsăm pe alții să aibă grijă mai bine decât putem noi. Dar tu ești mama mea, protestă Ana, simțind lacrimile începând să cadă. Și voi fi mereu, Maria zâmbi trist. Dar acum ai posibilitatea de a avea viața pe care eu nu am fost niciodată capabilă să ți-o dau. O casă adevărată,
Școala cineva care să fie prezent în fiecare zi. Te poți vindeca, insistă Ana. Poți veni să locuiești cu noi. Maria dădu din cap. Trebuie să mă vindec mai întâi, copilul meu. Și va dura timp, mult timp. Fu în acea noapte, după o altă vizită emoțional epuizantă, că Ana a făcut ceva neașteptat. În timp ce Constantin pregătea cina, ea intră în bucătărie, ținând în mână vechii ei adidași, aceiași pe care obișnuia să-i lege de încheieturi pentru a dormi. Cred că nu mai am nevoie de ei, spuse ea, punându-i pe masă. Pot să-i pun într-o cutie, ca amintire. Constantin simți propriile lui lacrimi începând să cadă. Sigur că poți, micuțo. Îi vom pune deoparte împreună. Trecu luni. Maria continuă tratamentul ei cu suișuri și coborâșuri. Unele săptămâni erau bune, cu conversații lucide și planuri pentru viitor. Altele erau mai dificile când demonii trecutului reveneau să o bântuie. Dar ceva neașteptat se întâmplă în timpul acestui proces. În loc să se îndepărteze, cele 3 vieți se împletiră într-un mod unic. Constantin se asigură că Maria primește cel mai bun tratament posibil. Ana învăță că o poate iubi pe mama ei, chiar dacă ea nu poate fi mama pe care o visa. Iar Maria, în momentele ei de luciditate, găsi pace știind că fiica ei este în siguranță și iubită. La un an după reuniune, într-o liniștită după amiază de duminică, erau cu toții adunați în micul apartament al lui Constantin. Maria, într-una din zilele ei bune, era așezată pe canapea ascultând-o pe Ana cântând la pian, o nouă pasiune pe care o descoperise la școală. Constantin pregătea prânzul în bucătărie, mirosul de mâncare făcută în casă umplând atmosfera. Atunci Ana încetă să mai cânte brusc și se întoarse spre adulți. Trebuie să vă arăt ceva, spuse ea, alergând în camera ei. Se întoarse cu o foaie de hârtie în mână, o temă de la școală. Tema era familia mea, explică ea, obrajii ei rumenindu-se ușor. Profesorul a spus că a fost cea mai bună din clasă. Constantin și Maria se apropiară să citească. Textul începea așa. Unii oameni cred că familia este doar cine are același sânge, dar eu am învățat că familia este mult mai mult decât atât. Familia este cine te caută când te pierzi. Este cine îți dă o șansă când toți au renunțat deja la tine. Este cine îți rămâne alături chiar și atunci când vrei să fugi. Familia mea nu este ca celelalte. Am o mamă care învață să se vindece zi după zi, cu mai mult curaj decât oricine cunosc. Am un tată care m-a ales nu din obligație, ci din dragoste. Și m-am pe mine. Nu mai sunt acea fetiță speriată care dormea cu adidașii legați de încheieturi, ci cineva care în sfârșit a învățat că este posibil să ai încredere, este posibil să visezi, este posibil să o iei de la capăt. Unii ar putea spune că povestea mea este tristă, dar eu spun că este o poveste de dragoste, de tipul cel mai puternic care există. Pentru că uneori trebuie să te pierzi complet pentru a-ți regăsi drumul spre casă. Și uneori, casa pe care o găsim nu este cea pe care ne-o imaginam, ci este exact cea de care aveam nevoie. Când termină de citit, nu era un ochi uscat în cameră. Maria fu prima care vorbi, vocea ei frântă. Ai scris-o singură? Ana dădu din cap, mândră. Mă voi face învățătoare, știați? Ca doamna învățătoare Maria. Voi ajuta alți copii să-și găsească drumul. Constantin o îmbrățișă strâns, simțindu-i inima revărsându-se de dragoste. Iată-o, nu mai era fetița speriată de sub pasaj, ci un copil puternic, hotărât, plin de vise. Știi, spuse Maria blând, cred că în sfârșit am înțeles ceva. Ce? Întrebă Ana, încă în brațele lui Constantin. Că uneori îngerii apar în cele mai improbabile locuri. Uneori vin sub forma unei fetițe curajoase care nu și-a pierdut niciodată capacitatea de a iubi. Uneori sub forma unui bărbat care își deschide inima unui copil care nu este de sânge. Și uneori vin sub forma unei a doua șanse pe care nu o meritam, dar care ne-a fost dată oricum. Ana zâmbi, acel zâmbet luminos care acum apărea din ce în ce mai frecvent.
Apoi se întoarse la pian, mâinile ei mici dansând pe clape, umplând apartamentul cu o melodie dulce. Și acolo, în acea cameră simplă, 3 vieți pe care soarta le împletise în mod improbabil găsiră ceva ce mulți caută toată viața. Nu o familie perfectă, ci o familie adevărată. O familie construită nu în ciuda cicatricilor, ci prin ele. O familie care dovedea că uneori dragostea cea mai puternică nu este cea care se naște din sânge, ci cea pe care alegem să o creăm zi după zi, cu răbdare, iertare și o credință neclintită în puterea celei de-a doua șanse.